Astăzi, la Hunedoara s-a dat startul Bursei Mărțișorului, acțiune organizată de AJOFM Hunedoara, ce se va desfășura pe parcursul a 3 zile, în colaborare cu primăriile din Hunedoara, Petroșani și Deva. Evenimentele din perioada 1-3 martie au ca scop creșterea ocupării în județul Hunedoara, prin facilitarea accesului șomerilor și persoanele în căutarea unui loc de muncă la locurile de muncă disponibile. 3 evenimente o să avem în acest an, în luna martie, luna destinată femeilor. Am numit-o Bursa Mărțișorului. Este bursa până la urmă dedicată tuturor persoanelor care sunt în căutarea unui loc de muncă sau doresc să-și schimbe un loc de muncă. Pentru doamne avem mici surprize. Din acest motiv am spus că va fi Bursa Mărțișorului. Avem 57 de angajatori care au confirmat prezența astăzi. După cum vedeți, sosesc în aceste momente pentru un număr de 290 de locuri vacante în acest moment. Sigur că la finalul zilei vom trage linie și vom vedea exact care sunt rezultatele acestei zile. Noi sperăm ca cât mai multe persoane care astăzi vor participa la acest eveniment să-și găsească un loc de muncă sau măcar să se înscrie pentru a participa la un interviu. Până la sfârșitul evenimentului a crescut și numărul angajatorilor de la 57 la 63, precum și cel al locurilor de muncă oferite de la 290 la 315. Primăvara începe cu speranță la Hunedoara prin această bursă a locurilor de muncă, astăzi la Hunedoara, mâine la Petroșani și poimâine la Deva, în care au ocazia, în primul rând, doamnele să își găsească un loc de muncă. Mă bucur că sunt atât de mulți angajatori care sunt prezenți astăzi la bursă, oferă foarte multe locuri de muncă. Ca atare, eu zic că începe bine această primăvară și le doresc tuturor succes cei care astăzi au venit în căutarea unui loc de muncă. Îmbucurător este faptul că printre cei care doresc să muncească și să devină independenți financiar au fost și liceeni. Postul este puțin dinamic pentru că ospătau și preia comenzile la telefon. Ok, da, asta îmi place. Exact, da. Și în principiu se organizează munca de către ospătar. Deci asta e o chestie pe care trebuie să o aveți cumva în sânge, să știți să organizați munca și să lucrați cu ceilalți într-un colectiv. Am experiență în domeniu și pot zice că pot să mă adaptez. Sunt elev la clasa 12-a și urmează bacul, dar în același timp vreau să mă și angajez, să am locul meu de muncă și să fac proprii mei bani. Pentru asta ai venit astăzi la Bursa Locurilor de Muncă. Ești convins că vei găsi un angajator care să te ajute? Da. Sincer, da, pentru că am mai lucrat în domeniu, nu e prima dată când lucrez ca barman ospătar și asta îmi place să fac. Mai ales pe domeniul de vară. În vară am lucrat cel mai mult timp. Acum cu școala mă gândeam la part-time. Este foarte greu. Este foarte greu, deci personalul este din ce în ce mai rar de găsit, mai ales cel calificat, care să-și dea interesul, care să fie realist ce oferă și ce anume dorește în schimb. Dar nu ne lăsăm. Căutăm în continuare și ne străduim să mergem înainte. Deocamdată sunt în șomaj și îmi doresc un loc de muncă. Ce v-ați dori să faceți? Care sunt dorințele dumneavoastră? Ce visele? Eu deocamdată vreau să-mi schimb domeniul. Am lucrat în industria ușoară, mi-aș dori să schimb domeniul și mi-ar plăcea să găsesc ceva pe placul meu. La Bursa Mărțișorului de la Hunedoara au participat aproape 800 de persoane. 153 au fost selectate în vederea încadrării și au fost încadrate în muncă 75 de persoane. Agenția va monitoriza după un interval de 30 de zile câte dintre persoanele selectate au fost încadrate în muncă. Mâine suntem la Petroșani, voi fi alături de colegii mei și de la Petroșani, așa după cum știți, sunt alături de toți colegii mei în tot județul, în măsura în care pot să ajung. Din acest motiv am pus în data de 2 Petroșani, vom fi la Biblioteca Universității, tot începând cu ora 9 și acolo deja până ieri au fost confirmați peste 50 de angajatori și încă se mai înscriu. Iar vineri vom fi la Deva, la Casa de Cultură, în holul de la intrare de la Casa de Cultură, la fel avem foarte mulți angajatori care și-au manifestat până în acest moment prezența.